În primul rând, vreau să vă mulțumesc că sunteți la această conferință de presă. Ne vom trebui să facem într-un timp așa mai scurt. Știm că sunt pe multe evenimente în oraș, inclusiv a venit, ne-a știți, președintele Sargeașvili, da. Mai sunt încă noutăți. Noi, în primul rând, dați-mi voie să ne prezentăm. Eu sunt liderul mișcării de tineret voievod Nicolae Pascarov și președintele organizații neguvernamentale Scutul Moldovenesc. Îl prezentăm pe domnul Furtună Viorel, președintele Mișcării Național-Democratice. Trebuie să mai apropie Alexandru Pascaș și domnul Sârbu Igor. Dar se va apropie. Tema discuției noastre va fi... Este o temă foarte interesantă, actuală. Noi, Mișcarea Voievod, Scutul Moldovenesc, în parteneriat cu 34 de organizații din Republica Moldova, vom face un apel și suntem împotrivă ca pe data din 1 decembrie ziua națională a României să transforme dintr-o sărbătoare națională a României să transforme într-un marș a unor organizații neguvernamentale din România, are niște organizații extremiste, care noi socotim că aceste marșuri poate să ducă la unele turburări. Noi înțelegem că situația politică din Republica Moldova este nestabilă acum și după alegeri nu știm ce va fi și socotim că aceste marșuri nu trebuie să aibă loc. Noi nu așteptăm oaspeți de România îmbrăcați în haine militare, scandând niște lozinci anticonstituționale, antistatale. Și rugăm organizațiile care sunt la noi în Moldova, da? Inclusiv tinerii care sunt în sală, să abțină de la aceste marșuri. Ei spare copiii noștri. Noi înțelegem. Fiecare are dreptul la liberă exprimare, la opțiunile sale, dar să nu uităm, noi avem statul, Republica Moldova, care trebuie să-l construim împreună. Nu trebuie să-i distrugem. Au trecut timpurile. Au trecut 100 de ani de la mișcările cele legionare. Nu distrugeți. Avem probleme în Transnistria. Mai avem probleme naționale. Dacă mai dăm focul la conflictul ăsta, a fi probleme mari în țara noastră. S-au ars parlamentul, președinția. Noi nu știm cine a făcut asta. Cu toate că am văzut fotografii multe fețe cunoscute. Dar rugăm conducerea Republicii Moldova, partidele politice, implicați-vă. Aceasta este o alarmă. Noi am văzut ultimele sărbători care s-au făcut într-adevăr într-un marș militar, ca pe timpul lui Antonescu. Nu veniți în hainele militare, cu drapelele și cele tricolore. Noi stimăm poporul român. Nu desenați tricolorul în sârmă și în ghimpată, în pușcărie și în grațele și ele. Voi mai tare provocați ura în poporul român și noi. Poporul moldovenesc, care avem dreptul la pământul nostru, nu este numai o organizație, suntem mai multe organizații. Noi nu vom face violență și nu vom veni cu niciun act de violență, cu toate că suntem mulți. S-aliniază toate federațiile de arte marțiale din Republica Moldova, toate cluburile, kickboxing, inclusiv un mesaj de la domnul Ion Șoltoian, Academia Șoltoianu, cu clubul Federația Mixed Fight. Băieți, liniștiți-vă, noi vă rugăm. Nu faceți marșurile acestea, să nu se transforme 1 septembrie într-o frumoasă sărbătoare a României în 7 aprilie. Voi vedeți că sunt multe provocări. Noi suntem apolitici. Nu suntem implicați în politică. Voi ați văzut prin declarațiile noastre. Și nimeni nu poate să râți cu deștiu că ne-am implicat într-o activitate politică. Inclusiv la 7 aprilie am ieșit și am spus, nu vă dați la provocație. Cineva provoacă situația, dar tinerii sunt bătuți și torturați.
Cineva o provoacă. Cine sunt provocatorii? O trecut cât timp? Unde comisia Năgăcescă? Nu s-a hotărât nimic. Unde sunt provocatorii? Rugăm organele abilitate, SISU, Ministerul de Interne, nu vom permite mișcărilor acestea militare. Sunt organizații paramilitare extremiste, pe site-urile lor sărată, sunt anunțuri, ei vor veni în Chișinău. Vă rog, opriți-i la prut. Noi nu avem nevoie de organizații paramilitare în Moldova. Băieții care sunt aici, din organizațiile, pe voi vă folosesc. Voi sunteți folosiți. Și nu vă uitați, ei sunt pregătiți în tabere speciale în România. Zdraveni, cu frezați, gâturi mari. Dar noi putem să le punem o, cât de cât o rezistență. Și rugăm ambasada României să atragă atenție. Vă rog mult, trimiteți oameni de cultură, dar într-adevăr, suntem undeva poate sărași, vedeți ce s-a întâmplat ultimii 9 ani în Moldova. Trimiteți, aveți mulți acolo oameni de vază, nu trimiteți legionari, nu avem nevoie de legionari, lăsați-i acasă. Personal domnul Sergei Vlașco, Sergiu Vlașco, nu v-am cunoscut. Chiar am vrut să vă cunosc. Bunelul dumneavoastră a fost la război. Să vă mai întreb o întrebare. A biruit sau a pierdut războiul? Revanșați? Nu trebuie război. Domnul Sergei, dați construim o Moldovă pentru copiii noștri. Organizația Voievod. Noi nu suntem agresivi, dar noi avem putere. Nu vreau să mai ating temele. Noi am făcut mult pentru Moldova. Am colaborat cu toate organele care se poate de făcut proiecte pentru copii, pentru tineri. N-am chemat niciodată la evidență, n-avem nicio chemare la poliție de curs de 10 ani. Vă rugăm foarte mult, nu provocați situația, nu transferați această sărbătoare sfântă pentru poporul român într-o provocare. Noi vom sărbători această sărbătoare împreună cu poporul român. Voi depune flori la Ștefan cel Mare. Noi considerăm că acesta este un popor frățesc. Fiecare are dreptul să considere cum sunt el. Dar când vine cineva acasă și îți spune că asta nu-i țara ta, nu-i pământul tău, este pământ românesc, este pământ. Mâine se știe ziua națională a Rusiei, domnul Lașco, vine din Moscova sau din Sankt-Peterburg, ați vie băieții ăștia chiluși și o să zică pământul rusesc. Ce să facem? Să începem războiul? A să știe ziua Turciei? A să vie și să zică pământul turcesc? Nu provocați violență la noi în țară, vorbim foarte mult. Pământul este a Republicii Moldova. Și avem organe de stat care trebuie să apere pământul ăsta. Mă iertați. Noi, voievodze, organizația Voievod, am ridicat drapelul țării noastre pe la multe competiții naționale, internaționale, mondiale. Am vărsat sânge pe drapelul acesta. Eu personal sunt din partea transnistreană. Am fost acasă când a fost conflictul de la Nistru. Sunt educat tot prin tranșee, domnul Sergiu. Eu știu ce înseamnă război. Sunt din Chircăiești-Căușeni. Când gaubiță-n pușcă din Căușeni spre Bindeci, satul tău. Dușem, lutată Dumnezeu să-l ierte, mâncare la poziții. Știu ce înseamnă război. Nu este nimic bine. Războiul e ceva rău. Noi nu vrem gratii pe tricolor. Vorbim foarte mult. Vă mulțumesc. Eu, colegii mei,
am scris o declarație pe data din 1 decembrie. Am scris o cerere. Dar e posibil ca să ne abținem. Am vrut să petrecem în oraș, poate pe scoarul Teatrul Operei și Balet, o festivitate, o demonstrație a luptei naționale voievod pentru promovarea modului sănătos de viață și spiritului patriotic. Și inclusiv vom promova jocul Oina. E un joc tot de-a nostru național. Vom da cererea, credem că a să ne admite. Și vin cu rugăminte, domnilor Lașcu, domnul Jureghi, nu agitați populația, vă rog mult. Colegii dumneavoastră sunt foarte agresivi din România, cum am văzut noi. Am privit toate cadrele care sunt filmate. Nu sunt prieteni dumneavoastră, lăsați o altă organizație. Haideți împreună să construim o Moldovă puternică, că avem dușmani. Uitați-vă, în Corjeva se grămădesc vin din Depidon, vin tăti, vin și fac festivități. Corjeva, pământ moldovinesc. Nu i-a duceți voi pe șeia, ei nu-s prietenii voștri. Vă mulțumesc. Vă rog întrebări. Dacă nu sunt întrebări, vă mulțumesc. Domnul Victor Boghe. Împotriva care marș sunteți? Cea de la ora 4 sau cea de la ora 4? Împotriva legionerilor care vin din România. Împotriva celor îmbrăcați în haine militare. Împotriva celor care provoacă ură. Și împotriva celor care zic că noi nu existăm, nu trebuie să fie Republica Moldova, împotriva la celor care ne distrug statul nostru. Noi împotriva lor suntem, mă repet încă o dată, respectăm statul român. Toți cetățenii care se afirmă și sunt că ei sunt români, noi îi respectăm. Niciodată nu a fost din partea noastră nicio, cât de cât nicio observație în felul ăsta. Noi nu suntem extremiști. V-am spus, avem 10 ani de activitate, n-am fost niciodată chemați la poliție, probleme, nici un membru de nostru. La 7 aprilie am stat tăți acasă, curgeau lepte în cumărdie președinția și parlamentul și înțelegem că tinerii sunt provocați, dar nu știm de cine. Cine le plătește lășii din România că vin în coace și facă aici tot dezastru ăsta? Cui ei îi slujesc? Noi trebuie să avem organe care au toată informația asta. Eu aș vrea să dau un singur moment.